Salut! În acest video vreau să-ți spun mai multe despre integrarea reflexelor primare cu Quantum Reflex Integration la adulți. În primul rând, trebuie să știi că reflexele primare sunt mecanisme de apărare a propriului nostru corp care se află în puntea cerebrală. Dacă vrei să asculți mai multe despre asta, poți să accesezi filmarea mea despre reflexele primitive. Îți las linkul în descriere. Acum, încă o dată, cum am spus, ele sunt reflexe primare și sunt mecanisme de apărare. Ele apar atunci când un traumatism, o traumă fizică, psihică sau emoțională este aplicată asupra corpului. Din practica mea clinică, eu am observat că aproape toți pacienții mei, la testarea reflexelor primitive, ei au câteva reflexe active. Indiferent de diagnostic fizic, ortopedic, neurologic și așa mai departe. Acum, dacă noi găsim reflexe primitive la acești indivizi, vorbim de niște persoane care acționează mai mult reactiv decât activ și în același timp vorbim de corpuri care sunt acidice datorită faptului că glandele suprarenale au o activitate mult mai ridicată, astfel încât secretă foarte multă adrenalină și cortizol. Prin aplicarea protocoalelor Quantum Reflex Integration, noi reușim să oferim corpului o stare de homeostază care este foarte bună și foarte bună pentru procesele naturale de vindecare. Atunci când un traumatism fizic, psihic sau emoțional este aplicat asupra corpului, atunci corpul are cu siguranță o reacție de protecție. Ia să vedem acum un traumatism fizic. Indiferent că acest traumatism fizic este aplicat la nivelul sistemului nervos central sau nivelul sistemului nervos periferic, ca de exemplu un accident vascular sau un traumatism craniocerebral sau chiar și spinal, aduce cu sine o stare de protecție în corp și inclusiv activarea reflexelor primare, care în faza acută sunt foarte bune, foarte benefice pentru că protejează corpul față de stimulul care s-a aplicat și care s-a dovedit a fi traumatic. Însă pe termen lung, această stare de protecție, de alertă, nu este benefică corpului, pentru că observăm un mediu inflamator, un mediu acidic, observăm inflamații care durează pe termen lung. Și atunci, o vindecare a traumatismului inițial este foarte greu de procesat în corp. Dar un lucru foarte interesant vreau să vă spun astăzi este atunci când un pacient sau un individ are un traumatism ortopedic. Vreau să vă dau un exemplu din practica mea. Am avut o pacientă care a avut un traumatism la genunchi, a căzut la schi și și-a lezionat ligamentele de la genunchi. Ea ajunge 2 ani mai târziu la mine în practică pentru o durere cervicală, umeri și cervical. Dar în anamneză i-am spune și că acum 2 ani a avut un accident la schi la genunchi. Eu când lucrez cu ea, încep să facem exercițiile pentru zona cervicală, eu observ că brațul drept nu se întinde la fel de bine cum se întinde brațul stâng. Întreb pacienta, a fost accidentul la schi, la picior, la genunchiul drept? Și am spune da. Pe urmă o testez pentru reflexul asimetric, pentru că anamneza clinică pe care o am mă duce cu gândul la reflexul asimetric, pentru că în zona în care a fost traumatismul, acolo este îndoit, mai aproape de corp. Și iese pozitiv.
Astfel, observ că până și la un traumatism ortopedic găsesc reflexe neintegrate. De asemenea, dacă pe plan psihic sau emoțional există o traumă, există o supărare, o încercare foarte grea, corpul nostru de asemenea intră într-o stare de alertă. Nu mai poate dormi bine, nu mai putem dormi bine, nu mai avem digestia pe care trebuie să avem. Ne este foarte greu să facem trecerea din sistemul simpatetic în sistemul parasimpatetic specific relaxării și vindecării. Cum putem noi să ajutăm cu laserul rece Quantum Reflex Integration? Acum, aplicând protocoalele Quantum Reflex Integration, aplicăm terapie cu lumină corpului. În primul rând, atunci când noi aplicăm lumina asupra corpului, știm că din provitamina D se formează vitamina D proprie corpului nostru. De asemenea, se produce melatonină, somnul este mult mai bun apoi. Se produce adenon-trifosfat, ATP, bateria celulei, care ajută de asemenea la vindecarea celulară. Știm că laserul rece are și frecvențe. Studiile arată că atunci când laserul împreună cu lumina și frecvențele sunt aplicate pe anumite glande, ca în cazul nostru pe glandele suprarenale, se observă o relaxare a glandelor suprarenale și o scădere în secreția de adrenalină și cortizol, ceea ce promovează corpul să intre într-o homeostază, să devină bazic, să își activeze propriile mecanisme de vindecare. Când totul este aplicat împreună cu protocoalele de integrare, reușim să integrăm puntea cerebrală, reușim să promovăm o activitate a creierului în partea frontală. Și așa, mecanismele proprii ale corpului, cele naturale de vindecare, sunt accelerate. Eu sper că această filmare ți-a răspuns la anumite întrebări referitoare la integrarea reflexelor primitive la adulți și la cum poți să folosești acest laser rece Quantum Reflex Integration și în cazul adulților cu diferite, cu o traumatologie diferită, chiar și cea ortopedică, chiar și durerile acute și cronice, ele pot fi tratate cu Quantum Reflex Integration. Dacă ți-a plăcut filmarea mea, te rog frumos să-i dai un like, subscribe și să o distribui și îți mulțumesc mult că ești pe canalul meu și te felicit că vrei să înveți mai mult.